Toate ecranele, orizontul artificial, totul s-a stins. Rumoarea statică din căști a murit. Fulgerele acelea nu sunt doar un spectacol luminos. Fiarele se înlocuiesc, Hayes. Ar fi interesant dacă ne-ați spune în comentarii din ce oraș și din ce țară ne urmăriți. Zilele de la baza Nellis se scurgeau monoton, toropite de căldura deșertului. După prima lor confruntare directă, relația dintre Trevor și Donna se transformase dintr-un război deschis într-un armistițiu tensionat. Trevor începuse să zboare cu o precizie pe care nu o mai arătase niciodată, limitându-și manevrele nu din teamă, ci dintr-o dorință ascunsă de a-i demonstra, doamnei inginer, că putea fi nu doar un spectacol, ci și o forță letală, disciplinată. Donna, la rândul ei, îi inspecta avionul în tăcere, bifând parametrii de siguranță cu o rigoare aproape obsesivă, fără a-i mai arunca priviri tăioase, dar fiind mereu conștientă de prezența lui. Atracția dintre ei era ca un fir de înaltă tensiune lăsat neizolat. Toți îl vedeau, dar nimeni nu îndrăznea să-l atingă. Într-o seară de joi, cerul s-a închis. Un front atmosferic masiv, încărcat de furtuni uscate, s-a abătut asupra deșertului Mojave. Era noaptea exercițiului suprem din programul Red Flag, o simulare de penetrare a spațiului aerian inamic în condiții de vizibilitate zero. Vremea e la limită, Ghost, i-a spus Mark, ajustându-și masca de oxigen în timp ce mergeau spre avioane. Fulgerele acelea nu sunt doar un spectacol luminos. Descarcă suficientă energie electromagnetică încât să ne prăjească radarele. Trevor a zâmbit, deși ochii trădau o concentrare dură. Furtunile nu apar ca să ne oprească, Apex. Apar ca să ne curețe calea de cei care nu au curajul să zboare prin ele. Ține-te aproape și totul va fi bine. Dar cerul nu ține cont de orgolile umane. La 20 de minute după decolare, în inima furtunii, ceea ce Mark prevestise a devenit realitate. Un trăsnet invizibil pe radarele meteo de la sol a lovit direct fuzelajul avionului lui Trevor. Nu a fost o simplă descărcare. A fost un șoc care a trecut de sistemele de izolare și a topit circuitele principale. În cockpitul lui Trevor, iadul s-a materializat într-o tăcere bruscă. Toate ecranele, hâdul de pe vizieră, orizontul artificial, totul s-a stins. Rumoarea statică din căști a murit. Era singur într-o cutie de titan care zbura cu peste 1000 de km pe oră, învăluit într-o beznă totală. Apex, aici Ghost. Am pierdut panoul de control. Am pierdut telemetria. Sunt orb, a rostit Trevor, simțind cum un fior rece mai puternic decât orice forță G îi urca pe șira spinării. Dar aparatul de radio primar era mort. Doar canalul de urgență, alimentat de o baterie auxiliară pe cale să cedeze, mai pâlpâia intermitent. Sus, deasupra norilor negri, Mark a văzut cum luminile de poziție ale partenerului său dispar pur și simplu. A înghețat, pentru că acesta era cel mai mare coșmar al unui pilot. Să fii martor la prăbușirea prietenului tău, fără să poți trage un glonț pentru a-l salva. Gravitația și fizica nu erau inamici pe care să-i poți doborî cu o rachetă. Turnul de control, aici Apex. Ghost a dispărut de pe radar, zboară în orb. Repet, Ghost a pierdut sistemele de navigație. În centrul de comandă s-a dezlănțuit haosul. Controlorii de trafic încercau disperați să trianguleze semnalul slab al transponderului de urgență. Ușa sălii s-a deschis cu o bubuitură, iar Donna a intrat în fugă, albă la față, însă hotărâtă să-l aducă la sol. L-a dat la o parte pe operatorul principal, fără să ceară voie, și și-a pus căștile. Știa exact ce defecțiune suferise aparatul. Ghost. Aici Delta Ground, pe frecvența de urgență. Mă auzi? Vocea ei a străpuns întunericul din cabina lui Trevor ca o rază de lumină. Pilotul a expirat tremurat, strângând manșa cu o forță disperată, încercând să ghicească poziția avionului după presiunea din scaun. Te aud, Delta. Sunt într-un sicriu zburător. Nu am orizont, nu știu dacă urc sau cobor, mă simt într-o vrie lentă. Ascultă-mă cu atenție, Ghost, a spus ea, vocea ei fiind ca o ancoră aruncată într-un ocean de panică. Nu te încrede în instinct. E o poveste de adormit copiii. În întuneric, corpul tău te va minți. Vei simți că te prăbușești chiar dacă zbori drept. Singurul tău adevăr acum sunt eu. Întunericul nu te înghite, ci doar îți testează capacitatea de a-ți găsi propria lumină. Iar lumina ta sunt cifrele pe care ți le citesc. Corectează asieta cu 2 grade la stânga. Timp de 20 de minute agonizante, Donna l-a pilotat de la distanță. Fiecare comandă a ei era scurtă, precisă, un dans între viață și moarte. Trevor a executat mecanic, refuzând să cedeze panicii.
Își pusese viața la propriu, în mâinile femeii pe care încercase atât de mult să o impresioneze cu aroganța sa. La marginea bazei, în fața hangarului medical, Clara stătea sub prelata unei ambulanțe, ascultând transmisiunea pe canalul deschis. Nu se uita la cerul întunecat. Ochii ei urmăreau radarul pe care punctul luminos al avionului lui Mark făcea cercuri strânse deasupra furtunii. Simțea disperarea lui de la mii de metri distanță. Când Trevor a reușit, în sfârșit, să spargă plafonul de nori la o altitudine periculos de mică, ghidat exclusiv de calculele Donei, luminile pistei i s-au părut cel mai frumos lucru pe care îl văzuse vreodată. A adus avionul la sol cu o bufnitură grea și a tăiat alimentarea motorului. Când a coborât pe scara metalică, genunchii îi tremurau, o slăbiciune fizică pe care nu o mai experimentase niciodată. Donna era acolo. Ignora ploaia care îi lipea părul de obraj și opeta. Nu mai avea tableta, doar stătea pur și simplu cu mâinile adâncite în buzunare privind aeronava atât de distrusă, încât era o minune faptul că ajunsese la sol. Trevor s-a oprit la un pas de ea, tremurând prea golit de energie pentru zâmbetul lui obișnuit. Cred că am prăjit cam tot ce se putea prăji în el, a rostit el, vocea trădându-i epuizarea. O să ai un munte de rapoarte de completat. Donna a schițat un zâmbet mic, palid, complet lipsit de asprimea cu care îl obișnuise. Fiarele se înlocuiesc, Hayes. A făcut un pas mai aproape, suficient cât să-i simtă materialul uniformei de zbor îmbibat de ploaie. Ai ascultat fiecare comandă, ai zburat exact cum ți-am cerut. Nu ai ezitat. Erai singura voce care avea sens acolo sus. S-au privit în liniște, ascultând stropii de apă, lovind fuzelajul ars, și nu a fost nevoie de îmbrățișări sau declarații. În acea noapte, distanța dintre pilotul arogant și inginerul preocupat de calcule se evaporase, lăsând în urmă o încredere clădită la granița dintre viață și moarte. Câteva minute mai târziu, Mark și-a adus propriul avion la sol. Când a ieșit din zona de debriefing, avea umerii lăsați, devorat de sentimentul propriei inutilități. Clara îl aștepta pe banca ferită din spatele clădirii, ținând 2 pahare de carton din care ieșea abur. Mark s-a așezat lângă ea, luând cafeaua fără să scoată un cuvânt. A privit în gol spre pista udă. Am fost un simplu spectator, Clara. El era la un pas să se prăbușească, iar eu zburam în cercuri deasupra furtunii, consumând kerosen degeaba. Clara nu a încercat să-l țină de mână și nu i-a oferit platitudini despre cum nu putem controla totul. A sorbit din cafeaua ei amară, privind în aceeași direcție ca el. Te roade neputința. Știu exact senzația, pentru că e fix ceea ce simt eu, de fiecare dată când nu pot stabiliza un băiat în elicopter până ajungem la spital. Mark a întors capul și a privit-o intens, surprins de franchețea ei care părea lipsită de empatie, dar era tot ce putea suporta acum. Nu avea nevoie de cuvinte de consolare inutile. Și cum treci peste asta? Nu treci. O iei cu tine la următorul zbor, a răspuns ea liniștit. Astăzi ai învățat că nu poți trage cu rachete în ghinion și nici nu poți intimida fizica, dar ai rămas sus. Când Trevor a ieșit din nori, prima voce pe care a auzit-o pe frecvența de urgență, în afară de a Donnei, a fost a ta. Asta nu e puțin lucru, Vance. Apoi, tăcută, Clara s-a apropiat, sprijinindu-și ușor umărul de-al lui. Un gest simplu, venit dintr-o epuizare comună, care i-a adus lui Mark pământul înapoi sub picioare. În frigul acelei nopți din Mojave, nu au descoperit o iubire explozivă, ca în filme, ci ceva mult mai rar, un refugiu sigur, unde 2 oameni care știau prețul zborului își permiteau în sfârșit să aterizeze. Dacă vă place acest video, nu uitați să dați like și să vă abonați. Pentru noi înseamnă foarte mult.